venit înapoi la ultimul tutorial suplimentar. În acest tutorial vă voi învăța cum să completați cubul Rubik fără a întoarce colțurile. Păi, în primul rând, trebuia să urmăriți celălalt tutorial pentru a avea colțurile în locul potrivit, adică asta e în locul potrivit, pentru că trebuia să fie între culoarea albastru și portocaliu. Ăsta la fel și ăsta la fel. Ideea următoare este un mic algoritm pe care trebuie să-l faceți. Uneori pot fi unele deja în porția potrivită, înseamnă că aveți noroc, dar ideea următoare. Trebuie să căutați două care nu sunt porția potrivită, să le țineți pe partea dreaptă și să faceți următorul algoritm. Ridicăm în sus, învârtim o dată, încă o dată, lăsăm în jos, învârtim o dată, încă o dată și lăsăm în jos. Apoi facem exact același lucru pe partea stângă. Ridicăm, învârtim o dată, încă o dată, lăsăm în jos, ridicăm încă o dată și încă o dată și lăsăm în jos. Cubul Rubik nu va fi automat rezolvat. S-ar putea să ajungeți în foarte multe situații. Ideea următoare. Trebuie să căutați din nou două, să le țineți pe partea dreaptă și să le faceți algoritmul. Sus, odată, odată, jos, stânga, sus. În caz de nu v-ați dat seama, este fix același algoritm pe care l-am folosit și înainte pentru a conecta astea. Doar că acum îl facem și pe partea stângă. Odată, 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 odată. Aici avem din nou astea, din nou. Odată, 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 odată. Ok. Și când vă dați seama când va trebui să vă opriți din a tot face asta? Când aveți două, una lângă alta, care ambele și îndreaptă partea galbenă în sus. Înseamnă că va fi ultima dată când trebuie să faceți acel algoritm. Ridicăm în sus, învârtim o dată și încă o dată. Lăsăm în jos, învârtim o dată, ridicăm și învârtim încă o dată. Partea stângă, învârtim o dată, o dată, o dată, bun. Asta este ultima mișcare, puteți să vă bucurați de ultima mișcare când veți învârti până se vor conecta părțile. Ați reușit, ați rezolvat un cub Rubik, felicitări! Mulțumesc pentru că m-ați urmărit în acest tutorial și asta a fost.